mă numesc Miruna și astăzi o să facem o omletă haioasă. Pentru asta am pregătit bacon, ceapă verde, ardei, castravete, niște măsline, 2 ouă, cașcaval ras, sare și piper. Pentru primul pas avem nevoie de un bol micuț și o furculiță. Prima dată luăm ouăle, le spargem și le punem în castron, unul câte unul. Apoi le batem ușor. După ce le-am bătut, punem piperul, apoi sarea, apoi iarăși batem. După ce am pus aceste ingrediente, turnăm cașcavalul. După ce am turnat cașcavalul, amestecăm ușor. După ce am terminat să punem cașcavalul și să punem toate ingredientele, am terminat primul pas. Pentru pasul al doilea o să avem nevoie de o ceapă verde care o să tăiem și o felie de bacon. Trecem la pasul următor. Vom pune tigaia pe foc împreună cu untul și vom rumeni baconul și ceapa verde. Vom avea nevoie de bacon prăjit, rondele de castravete, ardei și niște măsline. Ultimul pas este montarea farfuriei. Începem cu ochișorii. După aceea punem năsucul. Ciorușele. Urechiușele. Aripioarele și crenguța pe care o să stea. Acum vom servi omleta noastră haioasă fratelui Sebastian. Wow, Miro, arată delicios! Poftă bună!